Și ajungem la elementul apă. Organe, rinichi, vezica urinară. Anotimp, iarna. Și, respectiv, direcție nord. Cu ce au legătură rinichii și vezica urinară? Cu potențialul. Dacă ne imaginăm o imagine de iarnă, un tablou de iarnă. Totul este exact opus față de foc, față de vară. Dacă aici este totul plin de viață, parcă iarna a murit tot. N-a murit. Noi știm că n-a murit. Dar ideea este că e retras. Este în latență. Totul este în latență. Da. Ideea însă mai este și că tot timpul în organismul nostru și în absolut toate procesele din noi, din societate, din indivizi, din orice, există niște lucruri care tot timpul sunt în latență. Un exemplu foarte concret. Potențialul nostru. O parte din el este latent până când nu l-am manifestat. Și în momentul în care l-am manifestat pe tot, am ajuns la sfârșitul vieții. Deci, o idee, da, o virtute a elementului apă este înțelepciunea, fiindcă vine din ideea de a-ți cunoaște potențialul, de a înțelege ce e în latență. Și vă invit acum să observați o dinamică între apă și foc. Focul este cel cu conștientizarea. Dar el, ca să conștientizeze, el are nevoie de acel ceva care să fie conștientizat. De potențial, de menire. Se zice că în asta, cosmologia chineză, ce se întâmplă este că noi venim aici, ne încarnăm cu ideea că putem să ne manifestăm un potențial. Facem un fel de contract cu divinitatea. Primim un mandat divin. Și contractul sună cam așa. Noi primim o misiune, primim un potențial, o serie de talente, de resurse. Nu e alegerea noastră ce primim, noi le primim. Ala e rolul divinității să hotărască. Dar contractul sună cam așa. Și alegerea noastră să le primim. Nu, contractul sună cam așa. Dacă noi alegem să manifestăm potențialul primit, mandatul primit, misiunea noastră personală, atunci divinitatea, cerul, se leagă să ne țină fericiți, sănătoși, împliniți. Este alegerea noastră, avem liber arbitru, dacă alegem să manifestăm acel potențial sau nu. Dar măsura în care noi vom fi mulțumiți, sănătoși, fericiți, împliniți, este măsura în care manifestăm sau nu acel potențial. Pot eu să aleg să devin tenismen? Da. Pot eu să aleg să devin numărul 1 în tenis? Nu. Pot eu să aleg ce activități am? Da. Pot eu să aleg ce talente am? Talente native? Nu. Da? Eu s-ar putea să pot să fiu un super tenismen sau un super profesor sau un super orice, dar pot să aleg să fiu IT-ist și să-mi neg complet misiunea. Pe care da? nu știi. Păi o știi sau nu știi? Tocmai asta este interacțiunea între cele două, fiindcă imaginează-ți apa ca un ocean care în absența luminii este opac, nu vezi nimic, e negru. Dar focul, conștientizarea, îți luminează calea, relevă potențialul. Da? E frumos, e și mai frumos că e real, adică așa îl folosim în terapie. Folosim focul pe care să-l aducem în apă ca să înțelegem, să punem în valoare înțelepciunea noastră, potențialul nostru, misiunea noastră. Ok? Bun. Culori. Negru. Negru sau albastru. Vă imaginați un ocean. Apoi, gusturi. Aici este sărat, ca oceanul sau ca marea. E o întreagă discuție de ce e sărat, dar e vorba de, până la urmă, sărurile care sunt procesate de rinichi. Așa, deci la fel ca la toate celelalte gusturi, dacă am o aversiune față de sărat sau din contră mănânc la sare cu lingura, am o problemă pe partea de rinichi. Emoții. Aveți o idee? Frică. Frică, teamă, da? Fiindcă apa are legătură cu ideea de supraviețuire. Noi, în momentul în care am primit acel mandat,
am primit acel potențial, am primit și viață. Și ei sunt cei care depozitează acel potențial de viață. Dacă vreți, e ca gazul de la brichetă. Asta e scânteia. Asta e gazul. Deci, dacă ei sunt responsabili de viață, frica, care este un mecanism de apărare, de autoconservare, este normal să se regăsească aici. La fel ca la toate celelalte emoții. Este adecvată sau e inadecvată? Dacă locuim în Occident, o să credem că frica este o emoție negativă. E o emoție negativă dacă trăim zi de zi în frică. Dar frica este extrem de importantă, fiindcă ea te mobilizează, ea te ajută să te protejezi. Fără frică am sărit de la balcon. Am face foarte multe lucruri. Da? Noi în Occident avem tot felul de percepții deformate. Fugim de durere. Știați că există oameni care au un defect genetic și nu pot să simtă durerea? Da. Știți care e speranța lor de viață? În medie, 17 ani. 17 ani. Da? Deci lucruri care par foarte negative, în realitate sunt mult mai pozitive decât credem. Teama, frica, atâta vreme cât sunt adecvate, cât sunt appropriate, da, cum zic englezii, cât sunt potrivite cu situația, cât sunt justificate, perfect. Frica excesivă nu e ok. Absența fricii nu e ok. Ideea este de acel magic potrivit, adecvat. Ce e adecvat, aia e cu totul altă discuție. Da? Aia facem în terapie. Dar de obicei ți-e frică de ceea ce vrei potențialul tău, cam așa se întâmplă. Și de aia. Și aia. Ce ziceam mai devreme. Bun, vocea. Aici este o voce mormăită, este o voce monotonă. E ca atunci când vrei să vorbești și vrei să nu te audă ursul din tufișuri. E murmur, nu? Mormăită, da. E o voce gravă, monotonă. Așa. La țesuturi, oase. Oase, da. Exact, frica din oase, da. Observați cât de multe expresii se leagă. Climat, frig. Foarte frecvent, frig se asociază cu frică. Deci dacă ți-e frig, da. Mi-a intrat frigul în oase, da, odată, și frica în oase. Da, exact. Dacă am o fractură, atunci la tot același lucru e? Nu înseamnă că mi-e frică. Nu, la oasă. Da. Dacă, de exemplu, am o fractură, nu o să mă duc să mi se facă acupunctură, mă duc la un ortoped. Dar în a doua fază mă duc la acupunctură. Da, în a doua fază, da. Da. Exact. Așa. Iar la organe de simț, urechi. Aveți idee de ce urechi? Da, e logică. Exact. Să-mi ascult vocea interioară. Da. Să aud. Iară, vă trimit la vorbe de-astea din bătrâni. Ai urechi să auzi? Cu alte cuvinte, ai profunzimea necesară? Asculți cu urechile alea de auzit, de pătruns înăuntru, sau asculți așa superficial? Da? Fiindcă apa are legătură cu profunzimea. Ne dă profunzime, ne dă abilitatea de a pătrunde lucruri. Acum, iar o să gândiți, bun, apa apare unde ăsta, superb, extraordinar, frumos, există o patologie de exces, că poți să ai prea multă înțelepciune? Da. deci și înțelepciune? Poți să complexifici ceva ce nu e complex, da? Adică poți să... Ați înțeles, da? Adică nu simplifici. Da, poți să complici ceva ce nu ar avea sens. Da? Poți să te duci mult mai în profunzime, poți să desfici firul 14 când nu ar fi adecvat. Da, păi nu, că aici nu mai ai această abilitate, dacă e în exces. Da? Dacă e prea multă. Da? Și dacă ai normal, e ok? Da. Tu ce crezi? Da, normal că dacă ai normal e ok, că asta vrem, să avem cât vrem, știi? Da. Întrebarea este ce-i normal? Cum știu că am normal? Cum știu că am destul? Da? Da. Ei, păi veniți la acupunctură.